Părinte, foarte frumos, te mulțumesc de tot. Și de fiecare dată când sunt în fața dumneavoastră pe scenă, nu mă pot sătura de această imagine. Știu că am fost în campanie de curând, credeam că nu sunt acolo să mergem în campanie, dar nu pot fi fără această imagine. Cea mai frumoasă imagine, familia liberală, care e cea mai puternică familie din România, suntem cei mai uniți. Și vă mulțumesc de fiecare dată pentru că eu, când sunt aici, mă încarc de energia dumneavoastră și am putere să merg mai departe. Vă mulțumesc pentru aceasta. Domnule președinte, am venit aici și sunt foarte fericit că începem astăzi, dăm startul alegerilor pentru viitorul PNR. Despre asta este vorba. Despre viitorul PNR. Vă mulțumesc în primul rând că mă susțineți. Și m-a susținut în primul moment la candidatura pentru președinția Partidului Național Liberal. Este astăzi rândul meu să vă arăt că vă susțin și vă sprijin dumneavoastră. Dar aceste alegeri nu sunt nici despre persoana mea, nici despre persoana sau ceilalți contracandidați care mai sunt ei. Aceste alegeri sunt despre rolul pe care îl va juca Partidul Național Liberal pe scena politică în viitor. Despre asta este vorba acum. Urmează în 2024, care să știți că se va întâmpla foarte curând, deși pare departe acum, patru rânduri de alegeri. Iar inamicul nostru este PSD. Și de aceea sunt cel mai bun om care poate să ducă această luptă cu PSD-ul. Pentru că am arătat că sunt inamicul PSD. PSD este speriat de mine, este frică, reprezintă amenințare pentru PSD. Trebuie să ne unim, pentru că în 2024 trebuie să câștigăm toate aceste rânduri de alegeri împotriva PSD. Mai mult. Am arătat că nu fac compromisuri. Am ales când e vorba de PSD. Niciodată nu veți auzi din partea mea, sau nimeni nu va putea spune vreodată, că aș putea să mă gândesc să-mi dau jos propriul guvern, ca după aceea să fac o alianță cu PSD. Niciodată nu fac așa ceva. Sunt un liberal convins și până la capăt voi merge pe principiile și valorile liberale. Niciodată nu fac alianță cu PSD-ul. Știți foarte bine că eu nu vorbesc foarte mult, de obicei, pentru că vorbesc faptele, așa am obișnuit și așa o să fie și în continuare. M-am dat un ordin de senator, Ministrul Finanțelor, prim-ministrul acum, arată clar de ce sunt alegerea corectă în președința Partidului Național Liberal. Urmează, după cum de vedere, așa cum am spus și o tot spun, trebuie să ne pregătim pentru 8 ani de guvernare. Și tot începe de astăzi, de aici, din aceste alegeri. Astăzi dăm startul pentru pregătirea 8 ani de guvernare. Avem multe muncă, alegeri bine pe 25 septembrie, și vă garantez că după aceea Moldova o să conteze, Moldova o să fie liberală și construim din nou Moldova și România liberală. Mulțumesc. Mulțumesc, domnule prim-ministru. Vreau ceva să vă spun. Alaltăieri ați ieșit și m-a întărit după moțiunea de cenzură. Astăzi, de la Suceava, veți ieși și mai întăriți după moțiunea liberală care vă va susține. Domnule Rares Bogdan, aveți cuvântul. Nu vorbesc o oră jumate, promit. Bună dimineața! Vă salut cu mult drag, cu mult respect și admirație, dragi urmași lui Ștefan cel Mare. Mă bucur enorm să mă aflu aici. Vă salut cu simpatie, cu drag și cu convingerea că va face ce trebuie pentru România și pentru PNL, pe premierul nostru și președintele Partidului Național Liberal, pe domnul Florin Câțu. Mă bucur foarte mult să fiu pe aceeași scenă, în aceeași echipă, cu dragul meu, George Flutul, și aveți de ce să fiți mândri, dragii mei, pentru că aveți unul dintre cei mai performanți, destoinici, președinte Consiliului Județean și președinte de filială. Și pentru noi a fost foarte simplu în campania electorală să facem timp de 2 ani de zile exemple ale guvernării liberale, avându-l
pe Ion Lungu, avându-l pe George Flutur, avându-l pe Mipo, pe Ilie Bolojan și pe ceilalți colegii noștri din țară. Ați fost un exemplu. Ați fost un exemplu folosit de noi pentru a înțelege România de ce administrația liberală este una de succes. Și vreau să vă salut pe toți primarii liberali de aici, pe toți aleșii locali și, bineînțeles, pe marea surpriză pentru noi, marea bucurie de la Vico. Primarul de la Vico. Pentru mine, că mă aflu aici, o mare onoare, o mare bucurie, dar în același timp, o mare responsabilitate. Pentru că m-am întrebat foarte mulți de ce te-ai așezat pe aceeași scenă, în aceeași fotografie și lângă Florinduț. Mi-am spus, e foarte simplu pentru mine. Pentru că cred foarte mult în viitorul Partidului Național Liberal și cred foarte mult că banii europeni, așa cum a schimbat fața acestui județ, a Clujului, a Brașovului, a Sibiului, a Albei, a Aradului, a Bihorului, va schimba cu siguranță și fața României în integralitatea sa. Iar cine e mai potrivit pentru a implementa zecile de miliarde de euro pregătite pentru România, dacă nu un finanțist redutabil, dacă un om care știe foarte bine jocul economic internațional și un om care a spus două lucruri pentru care eu m-am așezat și mai aproape de el. Antreprenorul este un erou, pentru că asta înseamnă liberalism și proprietatea este sfântă. Sunt două lucruri cheie pentru modul în care este văzut o guvernare. De asemenea, n-aveam cum să fiu într-o altă echipă atunci când Robert Sighiartău, Florin Roman, Lucian Bode s-au așezat exact lângă Florin Câțu. M-am bucurat când am redescoperit energia Alinei Gorghiu, a lui Dan Vâlceanu, și recunosc că a fost o mai mult decât o surpriză plăcută momentul în care unul dintre cei mai titrați generali ai armatei române, omul care a condus 14 națiuni sub comanda sa în teatrele de operații, ministrul apărării, dragul nostru general Ciucă, a venit alături de Florin Câțu. Sigur că Dorin Câmpeanu, Virgil Popescu, Bogdan Gheorghiu, sunt oameni cheie pentru guvernarea liberală și oameni care își aduc aportul la ceea ce va însemna guvernarea liberală și viitorul Partidului Național Liberal. Lipsește un singur om care, alături de George Flutur, a fost determinant în ceea ce va fi marele succes al acestei, lipsește de aici de pe scenă, pentru că reprezintă România la Comitetul Regiunilor, dar ne salută de acolo. Emil Bob! Dragii mei, peste 3 ani de zile nu vom mai vorbi, ne vom bate cu ciuma roșie, pentru că ei nu se schimbă, dar nu vom mai putea vorbi despre greșelile guvernării lor, ci despre performanțele guvernării noastre. Pentru ceea ce urmează în Europa, pentru ceea ce urmează în această lume, pentru ce vrem să facem cu Partidul Național Liberal, trebuie împrospătare, îngemânată și coordonată cu experiența unor lideri remarcabili, cu mare experiență politică. Trebuie viziune, trebuie motor economic, trebuie motor financiar, trebuie motor investițional și trebuie ca, în sfârșit, România să fie pusă pe hartă acolo unde este locul. Faptul că avem o situație astrală extraordinară, cu un parteneriat asumat cu președintele României, Klaus Iohannis, avem șansa prezenței în familia europeană și pentru prima dată în istoria acestei țări putem să primim bani pe care să implementăm în proiecte, bani pe care să-i luăm cu dobândă mică sau bani pe care să-i luăm fără dobândă. Niciodată România nu a avut o astfel de șansă. Iar pentru toate astea,
E nevoie de dirijor. E nevoie de om curajos. E nevoie de om care la Bruxelles, la Paris, la Londra, alături de Mario Draghi, care seamănă, deși o diferență de vreo 25 de ani între ei, premierul Italiei, omul care a salvat Europa în 2008, în criza din 2008-2009, să poate să demonstreze ce posibilități are această țară. Vreau să-i văd și eu pe nepoții noastre, pe copiii noastre, pe frații noastre, pe părinții noastre, înapoi în Bucovina, din Italia, din Spania, din Franța, din Germania. Iar acest lucru nu se poate decât dacă avem o guvernare de succes. Și vom avea, am încredere în asta, pentru că este șansa României și șansa Partidului Național Liberal. Vreau să mai salut pe cineva și să mă bucur că e pe scenă. Sper să nu mai coboare, să mai urce pe alte scene. Îl salut și pe prietenul meu, Nelu Bălan. Ia uitați-l acolo. Îl salut. Da. Cred că nu mai coboare de pe scenă asta, pentru că e foarte bine pe scenă. De ce se mai dea jos aici? Dragii mei, credeți cu tot sufletul în Partidul Național Liberal. Aduceți aportul dumneavoastră pentru ca România să vadă ce înseamnă schimbarea pe care liberalii au făcut-o în această țară, în momentul când aveam, eram pe locul 2 în Europa la rețelele de căi ferate. Eram cei care aveam cel mai lung pod, podului Angel Salini din Europa, care a legat Dobrogea de Muntenia, care aveam un sistem financiar, un sistem bancar care era pe locul 3 în Europa. Asta este România pe care liberalii au construit-o. Asta este România pe care echipa liberală, Florin Câțu, trebuie să o construiască și o va construi. Nu vreau să cobor de aici înainte de a-i mulțumi încă o dată unuia dintre oamenii care a dus greul pandemiei în România. Colegul dumneavoastră, colegul meu, prietenul nostru, moldoveanul nostru de la Vaslui, Nelu Tătar. Mulțumim, Nelu! Suntem pregătiți. Urmează 40 de zile de alegeri, dar în primul rând de guvernare eficientă. Urmează mai puțin de 90 de zile până la Congres. Pe data de 25, seara, 25 septembrie, Partidul Național Liberal va avea exact ceea ce am înțeles că unii și-ar fi dorit să aibă. Vom avea premier, președinte de partid. Florin Câțu, președintele Partidului Național Liberal. Dragilor, aveți încredere? Mergeți alături de acel om care v-a condus doar la victorie și care a schimbat cu peste 1 miliard de euro bani europeni fața Bucovinei, George Flutur. Mergeți înainte cu Partidul Național Liberal și spuneți-le tuturor că guvernarea liberală va aduce bunăstare și le va aduce copii acasă, cu bunul Dumnezeu înainte. Doamne ajută! Mulțumesc, frate și Bogdan. Domnule ministru Ciucă, vă rog să ne adresați câteva cuvinte. Bună dimineața, bine v-am găsit. Domnule prim-ministru, domnule președinte, sigur, legătura mea cu politica este una foarte scurtă, de aceea nu am să mă angajez într-un discurs politic. Doresc doar să subliniez că am venit în Suceava datorită profesiei, am venit în Suceava datorită frumuseții Sucevei și am venit în Suceava, sigur, noastră este în ultimul rând, datorită spiritului lui Ștefan cel Mare. Aș vorbi, domnule președinte, de foarte multe realizări. Cred că tot ceea ce
fața noastră a tuturor, stă această sarcină de a ne menține și de a crește pe cât posibil de la nivelul pe care l-am atins. Eu personal m-am aliniat aceste echipe pentru că am putut să dezlușesc în tot ceea ce s-au petrecut în aproape un an și șapte luni de guvernare o serie întreagă de virtuți ale acestei echipe. O echipă care a avut curajul să-și asume responsabilitatea pentru tot ceea ce a însemnat guvernarea în această perioadă. O echipă care a avut viziunea și de asemenea curajul să ia decizii care să ne mențină într-un trend ascendent economic. Și de asemenea o echipă care are curajul să își asume responsabilitatea tot ceea ce urmează pentru țara noastră în perioada următoare. Sigur, 2024 este o țintă. Dar prima trebuie să rămână 25 septembrie, ca să putem să avem certitudinea că împreună ne vom lupta pentru 2024. Premierul îi place să zică ne angajăm la guvernare pentru 8 ani. Cel puțin. Cred că astea sunt motivele pentru care fiecare dintre noi trebuie să luptăm astfel încât să putem să ne îndeplinim aceste deziderate. Sigur, sunt foarte mulți bani care pot să vină în țară pe proiectele europene. Dar fiind de atât de puțin timp în politică, am învățat totuși că liberalii au un motto. Prin noi înșine. Este foarte important ca în tot ceea ce vom realiza de aici înainte, să putem să le arătăm tuturor că nu suntem totalmente dependenți de ceea ce avem sau ceea ce putem să primim de afară. Și putem prin spiritul nostru de inițiativă, prin spiritul nostru de antreprenoriat, prin tot ceea ce înseamnă disponibilitatea noastră la efort, că există speranță și că această speranță este speranța liberală. Venind din Sud, acolo toată lumea menționează administrația liberală din Ardeal. Aici, în Suceava, domnul președinte a menționat și dumnealui tot ceea ce au însemnat realizările și progresul administrațiilor liberale din Ardeal. Dacă acesta este modelul, atunci haideți să-l implementăm peste tot în țară și să demonstrăm că acolo unde este administrație liberală, lucrurile se schimbă. Sunt o serie întreagă de proiecte pe digitalizare, pe tehnologizare. Cred că totul ține de ceea ce înseamnă puterea noastră, capacitatea noastră de a vedea dinamica cu care se schimbă lumea, iar nu ne rămâne decât să ne aliniem la tot acest ritm, la tot acest proces, pentru că altfel nu cred că putem să deșifrăm dezvădământul. Ca atare, doresc să urez succes noi echipe de la Suceava. Doresc de asemenea să-i asigurăm de tot sprijinul nostru și noi trebuie să facem tot ceea ce ne stă în putință, astfel încât cele două etape de timp, 25 septembrie și 2024, să poată să fie sărbătorite, la fel cum astăzi ne bucurăm că suntem împreună și să putem, la vremea respectivă, să simțim recunoașterea celor care ne votează. Vă mulțumesc! Mulțumesc, domnule ministru. Are cuvântul ministrul de interne, prietenul nostru, Lucian Bode. Bine v-am regăsit, dragi prieteni, domnule prim-ministru, domnilor ministri, doamnelor și domnilor parlamentari, doamnelor și domnilor primari, dragi liberali.
locale parțiale de la Nicolo de Sus. Merită toate aplauzele noastre. De ce spun asta? I-am bătut pe pesediști în Alba, în Arad, în Brașov, în Suceava, în Sălaș, și o să spuneți că este normal. Dar i-am bătut și la Călăraș, la Dâmbovița, la Dorj și la Gorj. Pentru că au luat un număr mai mare de voturi și pentru că i-au pornit cu 22 de primării și au obținut 17 și plagează victoria. Așa o să-i batem și în 2024. Dragi prieteni, mă bucur să revin aici, în județul Suceava, de data aceasta, în calitate de ministru al afacerilor interne, vizită care are și un scop legat de ministerul nostru, și anume inaugurarea, în cursul acestei zile, a sediului modernizat al sectorului Poliției de Frontieră Izvoarele Sucevei, un obiectiv finanțat din fonduri europene nerambursabile. Îmi amintesc cu mare plăcere că aici, în Suceava, în calitate de ministru al transporturilor, inauguram anul trecut, în noiembrie, un obiectiv de infrastructură mult așteptat. Mă refer la varianta ocolitoare Rădăuți, un proiect finalizat înainte de termen. Acest proiect, ca multe altele, a stagnat din cauza lipsei de finanțare. Dar am reușit, anul trecut, să-i asigurăm finanțarea din fonduri europene nerambursabile și să-l finalizăm, așa cum spuneam, înainte de termen. Pentru regiunea Moldovei, anul 2020 a fost anul în care guvernarea liberală a deblocat toate marile proiecte de infrastructură, fiind un semnal serios pe care l-am transmis în direcția susținerii investițiilor care vor dezvolta România în următorii ani. A fost un an bun pentru Autostrada Unirii. A fost un an bun pentru Autostrada A7. Știți foarte bine că am închis coridorul până la Silet prin semnarea celor două contracte pentru realizarea documentațiilor pentru cei 100 de kilometri de la Pașcava Suceava și de la Suceava până la Silet. Și tot anul trecut, știți foarte bine că s-au dat în trafic primii kilometri de autostradă din Moldova, partea componenta variantă ocolitoare Bacău. De asemenea, tot anul trecut au fost desemnați câștigătorii pentru elaborarea documentațiilor tehnice pentru toate cele trei loturi din drumul expres Baia Mare Suceava. Cum toate acestea, pentru că aceste proiecte au susținere guvernamentală. Li s-a asigurat finanțarea atât pentru Autostrada Moldovei, cât și pentru Autostrada Unirii, prin mixul de finanțare de la bugetul de stat, din fonduri europene și, în special, din PNRR. Pentru guvernul Florin Câțu, investițiile reprezintă o prioritate națională, motiv pentru care vor fi susținute prin politici structurale ce vor garanta aplicarea lor. Guvernul este aproape de administrațiile locale care au proiecte mature de dezvoltare durabilă a comunităților. Aici, în Suceava, echipa liberală este hotărâtă și a dovedit cu fapte, ați văzut în prezentarea unui președinte Flutur, că se pricepe să promoveze investiții cu valoare adăugată mare, care aduc progres și bunăstare locuitorilor. Doamnelor și domnilor, guvernul este puternic implicat în pregătirea României pentru etapa post-pandemie, care va fi caracterizată de accelerarea investițiilor publice, cu accent pe reforma marilor sisteme publice și pe consolidarea lor, astfel încât să fie capabile să ofere servicii de calitate cetățenilor, dar mai ales să implementeze proiecte cu finanțare europeană. Pentru atingerea acestui obiectiv, este nevoie de un parteneriat solid între nivelul administrativ local și cel central. Acest parteneriat trebuie să fie axat pe proiecte solide și de perspectivă. Dar mai ales trebuie să confirmăm performanța la guvernare pentru a avea alături în acest demers cel mai important partener, cetățeanul. Anul 2024
trebuie să ne găsească uniți, cu echipe puternice și cu un proiect politic matur care să genereze un program de guvernare convingător, ancorat în realitățile societății. Sunt încrezător că echipa Florin Câțu este echipa câștigătoare pentru România și echipă care va garanta parcursul modern și european al țării noastre pe termen lung. Urmează ani de construcție, atât în partid, cât și la guvernarea, în care trebuie să valorificăm la maxim expertiza de calitate de care dispunem, parteneriatul cu președintele Iohannis, parteneriatul extern cu Statele Unite și Uniunea Europeană și totodată să ne asumăm o viziune articulată de dezvoltare. Toate aceste elemente ne vor poziționa ca principala forță politică și de guvernare în opțiunea românilor, ceea ce ne va aduce victoria în toate cele patru confruntări electorale din anul 2024. Doamne ajută! Președintele de organizație